multe ori este un păcat. Uităm că atitudinea este un păcat, privirea poate fi un păcat, urechea ce asculți cu urechea ta este un păcat. Faptul că nu vorbești când ar trebui să vorbești și nu intervii este un păcat înaintea lui Dumnezeu. Nu e o atitudine. Uităm de lucrul acesta, că nu-i dai lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu, este un păcat înaintea lui Dumnezeu. Uităm. Și noi spunem, eu sunt foarte bine, n-am furat, n-am șefuit, n-am tâlhărit, n-am curvit, sunt foarte bine, ok. Nu ești foarte bine, nu ești foarte bine. Autorul epistolei după Evrei spune, dați la o parte orice pedică și păcatul care vă înfășoară așa de lesne. Păi dacă n-ar fi păcat de înfășurare, n-ar fi scris, scoatem din cuvântul nostru. Unul din lucrurile în mod obligatoriu trebuie să ne amintim când ne apropiem de cină, este cercetarea aceasta. Cum stau înaintea lui Dumnezeu? Cum stau înaintea lui Dumnezeu? Ar trebui să fie rugăciunea aceasta, să spunem, Doamne, dăm sensibilitatea aceasta, lasă Duhul Tău cel Sfânt să fie în mine. Și ori de câte ori, vă amintiți când eram copii și jucam un joc, s-a ascundea cineva sau ceva de genul ăsta și când te apropiai, spuneai foc, adică te apropii. Și când te depărtai, spuneai apă, adică te-ai îndepărtat, nu? Așa ar trebui să fie noi, așa ar trebui să fie noi. Avertizarea aceasta, întâi suntem copii ai lui Dumnezeu, întâi suntem copii ai lui Dumnezeu și Dumnezeu este în centrul vieții noastre, în centrul gândirii noastre, în centrul vorbirii noastre, în centrul a ceea ce suntem și a ceea ce facem. Întâi Dumnezeu și pe urmă celelalte. Pe urmă viața ta de zi cu zi, îngrijirea de familie, afacerile tale, situația ta. Întâi Dumnezeu. Suntem noi așa? E o zi de har. Întotdeauna să-ți amintești când sărbătorești lucrul acesta. Intrăm în spiritul acestei sărbători, în trăirea aceasta, cu frică și cu cutremur, cu emoție, Știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Poate cineva, comparat cu sfințenia lui Dumnezeu, să spună că nu are păcat? Poate cineva să spună. Haideți să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu să ne cerceteze. Acesta este spiritul acestei sărbători. Vedeți cât de frumos este cuvântul lui Dumnezeu. Sângele lui Hristos ne-a iertat de păcatele pe care le-am făcut. Ne-a dat posibilitatea prin naștere din nou să devenim copii al lui Dumnezeu. Dar vine Hristos și spune, zice, ca să trăiți ca niște copii ai lui Dumnezeu, aveți nevoie de hrană. Și Domnul Iisus Hristos a luat o pâine și a luat un întreg. O pâine este întreagă. Nu știu care dintre noi să ducă ce la magazin. Acum mai cumpără filiate, dar să cumpere o pâine pe bucăți, nu? Apreciem pâinea întreagă, dar folosința, valoarea de întrebuințare a acestei pâini este când o rupi, nu? Când o frângi. Și Hristos în chip profetic a rostit atunci, dar în chip adevărat pentru noi. Acesta este trupul meu. Și așa cum pâinea este un întreg și trupul lui Hristos este Biserica lui Dumnezeu. Biserica lui Dumnezeu trebuie să fie un întreg. Un întreg. Mai mult spune cuvântul lui Dumnezeu. Pâinea aceasta este venită din cer. Moise nu v-a dat adevărata pâine care vine din cer, ci eu sunt adevărata pâine care vine din cer, s-a coborât de la Dumnezeu în mijlocul vostru. Și pâinea aceasta se frânge. Pentru ca fiecare care ia din pâinea aceasta, admițând că face parte din întregul acesta al trupului lui Hristos, să fie conștient că ia viață. Născut din nou, poți trăi dacă iei viață. Este putere în pâinea aceasta. Știți că este putere? De multe ori noi spunem despre, și am trăit evenimentele când urcam la deal cu a doua, cu a întâia, momente când îmi puneam problema că dacă mașina are tracțiune față și vrei să urci la deal, să o întorci cu spatele și asta, și spuneam, n-am putere. N-are putere mașina, nu? N-are viață, n-are putere, n-are viață. Și întâlnesc uneori creștini care se târâie. Și dacă cumva îi întrebi
El îți spune, zice, mă chinui, trăiesc, așa ca un handicapat. Și una din întrebările pe care le pun întotdeauna, când este ultima dată când te-ai împărtășit? Cum? Când este? Frate, dar am probleme. Eu nu zic că n-ai probleme. Și eu am probleme și tu ai probleme și tu ai probleme. Dacă n-am avea probleme, nu ar împlini cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu spune că veți avea probleme pe calea aceasta. Ți-ai rezolvat problemele. Când este ultima dată? Nu ne împărtășim doar că este o poruncă. Ne împărtășim că de fiecare dată viață, putere din Dumnezeu se coboară în noi. Știți când? Când ai credință. Sărbătoarea aceasta este o sărbătoare măreață, extraordinară, deosebită. Când ai credință. Cum se manifestă credința acum? Nu vom discuta acum ce se întâmplă cu pâinea aceasta, toate teoriile existente în ceea ce privește pâinea de la împărtășire. Dar vreau să spun ceva. Dacă ai credință pe care au avut-o evreii, ce credință au avut? Au ales mielul fără cusur, au luat sângele și au uns ușorii ușii, o poruncă cumva ilogică, normală, s-au ascuns în spatele ușii, au crezut. Au crezut și au spus, dacă facem ceea ce ne-a spus Dumnezeu, vom fi salvați. Și ce înseamnă credință? Să întinzi mâna, cu tremurat. Cercetate cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ai libertatea Duhului lui Dumnezeu în ziua aceasta și în momentul când întinzi mâna, să ai acea credință, să spui, Doamne, eu cred din toată inima că bucățica aceasta de pâine, în momentul acesta, are pentru mine valoarea trupului lui Hristos. El se va împărtăși astăzi cu trupul lui Hristos. Pentru cei care vor întinde mâna din obișnuință, să nu întrebe mama, să nu întrebe tata, poate după predica în care am arătat încă o dată porunca de a te împărtăși, vor spune, zice, vreau să particip cu porunca aceasta, dar nu vor crede. Vreau să vă spun, se va împărtăși astăzi, deci nu-i bine să folosesc cuvântul împărtășire aici, va lua o simplă bucățică de pâine. Pentru cei care astăzi, în momentul când vor lua paharul ce poartă rodul viței, vor crede că este sângele lui Hristos, sângele care s-a vărsat pe Golgota, sânge care le-a iertat păcatul, a fost prețul plătit pentru scoaterea din robia păcatului, sângele care le iartă păcatul și astăzi. Dacă cred lucrul acesta, se vor împărtăși cu ceea ce reprezintă pentru ei sângele Domnului Iisus Hristos și vor trăi efectul tuturor celor care se împărtășesc cu sângele lui Hristos. Haideți să ne ridicăm și în atmosfera aceasta de cercetare, conștienți că suntem aici, chemați să dorim lucrul acesta, nu doar să fim prezenți din obișnuință, chemați să trăim atmosfera aceasta de bucurie, de mulțumire, de laudă, de închinare, conștienți de ceea ce a făcut Domnul Iisus pentru noi. Asta este esența acestei sărbători. Pomeniți, amintiți lucrul acesta, să stăm înaintea lui Dumnezeu. Să lăsăm Duhul Sfânt să ne cerceteze pe fiecare dintre noi. Și în cercetarea aceasta, dacă avem motive, să cerem iertare lui Dumnezeu, conștienți de ceea ce suntem noi, de ceea ce am vorbit, de ceea ce am făcut, de ceea ce n-am făcut, să nu faci ceea ce trebuie să faci, este un păcat înaintea lui Dumnezeu, de orice atitudine, conștienți de lucrul acesta. Vom sta în rugăciunea aceasta de cercetare. Amin.